cu înfrânarea, omorând pornirile și îndemnurile cele arzătoare ale patimilor, ucenicii lui Hristos au luat harul de a alunga urmările bolilor celor neputincioși și a face minuni, atât în viață cât și după moarte. Minune uimitoare cu adevărat, că oase goale izvorăsc tămăduiri, slavă ție, singurului Dumnezeu și ziditorului. Hristos se naște, slăviți-l, Hristos din ceruri, întâmpinați-l, Hristos pe pământ, înălțați-vă, cântați Domnului tot pământul și cu veselie lăudați-l, popoare, că s-a prea slăvit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Fiind împodobiți cu cununile măririi și stând înaintea scaunului lui Dumnezeu și umplându-vă de dumnezeiasca lumină, mucenicilor, izbăviți de întunecimea patimilor pe cei ce săvârșesc cu dragoste, sfântă pomenirea voastră, cea de lumină purtătoare. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Iubind strălucirea dumnezeiască și dorind după frumusețea lui Dumnezeu, ați lepădat de sfătările vieții și toată stăpânirea cea strălucitoare și prin moarte ați aflat viața cea nesfârșită mucenicilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, înflăcărându-se de râvnă dumnezeiască, au stins focul necredinței în Dumnezeu și s-au arătat într-o credință sfeșnice strălucitoare, umplând pe toți de lumina dreptei cinstiri de Dumnezeu. Sfinților mucenici, Ermogen și Mina, cei mari la suflet, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Roagă-te neîncetat, Fecioară, fără de prihană, Domnului și Stăpânului, pe care l-ai întrupat din sânjuirile tale, unindu-se cu noi, ca să se izbăvească robii tăi de sub stăpânirea patimilor, prea curată. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu raza cerească, luminându-se sfinții mucenici, au risipit întunericul înșelăciunii idolești și ne-au strălucit lumină de tămăduiri, nouă, celor ce cântăm Dumnezeului tuturor, Sfânt ești, Doamne! Sfinte mucenice Mina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Urmând pătimirii stăpânului, celui ce este viu, minunate Mina, pielea de pe tălpi ți s-a jupuit, dar ai zdrobit capul tiranului vrăjmaș, întărindu-ți picioarele pe calea cea tare a muceniciei, prea viteazule mucenice. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, tăindu-se mâinile Sfântului Ermogen, lăuda pe Mântuitorul, făcând veșmântul preoției cu roșala sânjuirilor, cu adevărat mai strălucitor și prin har arătându-se următor celui ce a pătimit cu trupul. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, pe tine singură, Hristos cel prea frumos, aflându-te, prea frumoasă între femei fecioară, a ieșit purtător de trup din sânul tău, împodobind neamul nostru cu dumnezeiești frumuseți. Pentru aceasta te cinstim pe tine. Fiului, celui născut fără stricăciune din Tatăl mai înainte de veci și mai pe urmă din Fecioară întrupat fără sămânță, lui Hristos Dumnezeu să-i strigăm, Cel ce-ai înălțat fruntea noastră, Sfânt ești, Doamne! Toiac din rădăcina lui Iesei și floare din trânsul, Hristoase, din Fecioară ai odrăslit, din muntele cel cu umbra deasă, venit ai întrupându-te din cea neispitită de bărbat, cel fără de trup și Dumnezeu, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte mucenice Mina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Vestind legile cele pline de lumină, ai răbdat nelegiuirea,
Dease ți se scoate ochii, Sfinte Mina, având ochii inimii tale, căutând cu grijă către lumina cea neapusă și cântând cu bucurie, slavă puterii tale, Doamne! Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu-s-a limba ta, pe când ți se tăia prea înțelepte, ascuțită de focul Duhului, că vorbeai vestind minunile lui Dumnezeu și ai schimbat necredința judecătorului tău în încredințare plină de evlavie, cu adevărat despre ziditorul. Sfinte mucenice Ermogen, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Răbdând cu multă tărie, pătimirea, Sfântului Ermogen îi se taie picioarele, călcând în picioare capul șarpelui și pregătind cu cuget neabătut calea muceniciei, care duce către viața strălucirii cerești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Păzindu-ți sufletul nerănit, ți se arată Hristos, vindecându-ți rănile, Sfinte mucenice Mina, și poruncindu-ți să rapți cu bărbăție, ca prin tine să se facă mântuire tuturor celor ce te vedeau, Cel ce este voitor de milă. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin, toiac din rădăcina lui Iesei, înflorind, ai odrăslit pe Cel ce a sădit toată lumea, care a veștejit sadurile cunoștinței cele neroditoare și ne-a sădit cu evlavie credința cea adevărată, prea curată fecioară, prea lăudată. Dumnezeu al păcii fiind, Tată al îndurărilor, pe Îngerul sfatului Tău celui mare, dăruindu-ne pace, L-ai trimis nouă. Deci, povățuiți fiind la lumina cunoștinței de Dumnezeu, de noapte mânecând, te slăvim pe Tine, iubitorule de oameni. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Pentru ce te tulburi în deșert? Strigau mucenicii împreună judecătorului cel fără de lege, căci lângă noi se găsește, dându-ne putere, Cel ce este singurul nebiruit într-o tărie, pentru acela suferim cu toată tăria chinurile. Sfinte mucenice Ermogen, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fosta pe neașteptate, minunata schimbare a mucenicului Ermogen către Domnul, că prin baia botezului s-a curățat și prin hotărârea cea dumnezeiască a primit lumina arhieriei, luminând cu învățături pe cei ce sunt în noaptea celor cumplite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, părăzind gândul cel neiscusit al ritorilor, ați fost pescuiți cu mrejele necărturarilor, Duhul înțelepțindu-vă cu adevărat pe voi, mucenicilor, și prin credință v-a făcut puternici într-o tărie împotriva furtunii chinurilor. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin, arătatu-te-ai, întrecând pe sfinții îngeri, fecioară preacurată, ceea ce ai născut pe Îngerul de mare sfat, pe Dumnezeu Emanuel, care cu pogorârea sa a făcut pe cei pământești cerești pentru milostivirea cea de neclintit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Izbăvești pe Iona din fiară, închipuind îngroparea ta cea de 3 zile atotputernice, iar trupurile mucenicilor, aruncate în mare, le îndreptezi către limanul cel liniștit al îngropării, unde este dumnezeiasca ta voire, spre paza noastră a credincioșilor. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Trupurile voastre, nebiruiților mucenici, adâncimea mării le-a udat, le-a dat uscatului nevătămate, mergând înaintea voastră îngeri cerești, fericiților, și arătându-ne tuturor așezarea voastră, care este izvor de tămăduiri
și izbăvire de patimile sufletești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cetele cele înțelegătoare s-au mirat de răbdarea voastră, cum ați biruit cu trupul pe balaurul cel fără de trup, mucenicilor, și v-ați încununat cu cununile biruinței, stând înaintea scaunului lui Dumnezeu și luminându-vă cu dumnezeieștile străluciri. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin. Încetata prin tine, Fecioară, moartea, că ai născut pe viața Hristos, care dăruiește nemurire și dumnezeiască izbăvire celor ce cred în El cu tărie. Pe acela roagă-L, prea sfântă, să izbăvească pe robii tăi de toate greșelile. Din pântece pe Iona, ca pe un prunc l-a lepădat fiara mării, precum l-a primit, și în fecioară, sălășluindu-se cuvântul și trup luând, a ieșit păzind-o nestricată, că cel ce n-a pătimit stricăciune, o a păzit nevătămată pe ceea ce l-a născut. Ca niște stele strălucitoare, ați împuținat în chip desăvârșit noaptea credinței în idoli și ați luminat inimile credincioșilor cu lumina cunoștinței de Dumnezeu și ați arătat vase cinstite ale Duhului. Pentru aceasta, lăudăm sfântă pomenirea voastră, mucenicilor preamăriți. Încingându-te, Dumnezeiește, cu marele și cinstitul nume al lui Hristos, ca și cu o armă, ai rușinat pe vrăjmașul și ai primit cununa biruinței, ci mărite, mucenice Mina, nu înceta rugându-te pentru noi toți. Tinerii, în dreapta credință fiind crescuți, păgânească poruncă nebăgând-o în seamă, de groaza focului nu s-au înspăimântat, ci în mijlocul văpăii stând au strigat, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Acolo, unde se aude lămurit glasul și răsunetul celor ce prăznuiesc cu suflet bucuros, v-ați sălășluit, nevoitorilor și plin de veselie, cântați! Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinte mucenice Ermogen, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Dulce îmi este mie moartea, de care mor, striga mucenicul Ermogen, viața mea este Hristos, iar moartea mi este un câștig nespus, să mi se taie deci mădularele, mie celui ce cânt, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu cuget hotărât te-ai scris în cartea celor vii, înțelepte Evgraf, că tăindu-ți-se capul, te-ai urcat în sângele tău ca într-un car și te-ai mutat către lumina cea neînserată. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, cuvântul cel ce s-a întrupat a ieșit din tine, Fecioară, nearzându-ți pântecele și nici mișcându-ți semnele fecioriei, dându-ne nestricăciune și viață nouă celor ce cântăm, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinte mucenice Mina, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Se aruncă la picioarele tale cel înfumurat, fiind călcat în picioare de tine, Sfinte Mina, de Dumnezeu înțelepțite, și scoțându-ți ochii și tăindu-ți limba, nu ți-ai mișcat cugetul de la starea cea mai bună. Pentru aceasta cu veselie ai strigat să binecuvinteze toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe întru toți vecii. Sfinte mucenice Ermogen, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Când judecătorul cel bun, cu hotărâre plină de cruzime, ți-a smuls mâinile și picioarele, atunci, dorind răsplătirile, mucenice Ermogen, cântai lui Hristos bucurându-te,
să binecuvinteze toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Laud, Sfinte Mina, dumnezeieștile tale lupte, cinstesc nevoințele mucenicului Ermogen, mă închin moaștelor voastre, când chinurile, legăturile, prigonirile și moartea, prin care v-ați înălțat către viață strigând, să binecuvinteze toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, ne strapă păstrătoare de mana dumnezeirii, te cunoaștem pe tine, Fecioară, chivot, masă, sfeșnic și scaun al lui Dumnezeu, palat și pod care duce la dumnezeiasca viață, pe cei ce cântă, să binecuvinteze toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-L pe dânsul întru toți vecii. Cuptorul cel răcorit a închipuit chipul minunii cele mai presus de fire, că n-a ars pe tinerii pe care i-a primit, precum nici focul dumnezeirii n-a ars pânte celei fecioarei în care a intrat. Pentru aceasta cântând să strigăm, să binecuvinteze toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe întru toți vecii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Iată praznicul cel luminat al mucenicilor, celor asemenea cu lumina, a strălucit tuturor, luminând marginile lumii și împărtășind orbirea sufletelor. Să ne apropiem de El cu o sârdie ca să scoatem sfințenie. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cei ce ați câștigat mărirea bunătăților cerești, de care v-ați învrednicit, rugați-vă ca pe aceasta să o dobândească și cei ce cinstesc cu credință luminata voastră pomenire, ca unii ce stați totdeauna înaintea lui Dumnezeu, rugăm-vă, sfinților mari mucenici Mina, Ermogen și Evgraf. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Trupul și sufletul vi le-ați adus ca pe o jertfă fără de prihană, Făcătorului tuturor, iar dându-vă jertfă de ardere de tot, prin focul chinurilor și numărându-vă în cetele mucenicilor, v-ați luminat cu lumina preacurată înțelepților de Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Dumnezeiasca ceata mucenicilor, Sfinții Mina, Ermogen și Evgraf, cei de Dumnezeu înțelepțiți, înălțatul sau sălășluind în locașurile cele luminoase și stau înaintea Tatălui și a Fiului și a Duhului, îndulcindu-se în chip lămurit de îndumnezeire. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Firea noastră cea lepădată a văzut lumina de fulger a nașterii tale, ceea ce ești fără de prihană și s-a izbăvit de noaptea necunoștinței și de patimile tulburării cele întunecoase. Pentru aceasta, ca pe o pricină a mântuirii noastre, o cinstim. Chipul nașterii tale, celei preacurate, l-a arătat rugul cel ce ardea fără să fie mistuit. Și acum te rugăm să stingi cuptorul ispitelor, cel sălbăticit asupra noastră, ca neîncetat să te mărim pe tine, născătoare de Dumnezeu. Sfinții mucenici Mina, Ermogen și măritul Evgraf, lepădând slava lumească, s-au însuflețit de slava dumnezească și cu hotărâre plină de râvnă au răbdat mulțimea chinurilor celor cumplite, necruțându-și trupul. Pentru aceasta, către sfârșit, fiind aruncați în adâncurile mării, s-au îndreptat către limanul cel ceresc, cărora, cu credință să strigăm,
rugați-vă lui Hristos Dumnezeu să dăruiască iertare de greșeli celor ce prăznuiesc cu dragoste sfântă pomenirea voastră. Sfântul Mina cel minunat, mucenicul Ermogen cel lăudat, doimea întru tot cinstita Sfintei Treimi, au călcat cu bărbăție trufia închinătorilor la idoli și, săvârșind preasfințita călătorie, au primit din cer cununile de biruință cu puterea Duhului. Încăputai în pântecele tău, prin Dumnezeescul Duh, pe Făcătorul tuturor și Dumnezeul tău și Ziditorul, ceea ce ești fără de prihană, prea curată, și l-ai născut fără de stricăciune, pe acela slăvindu-l, te lăudăm pe tine, Fecioară, ca pe cămara împăratului slavei și ca pe o răscumpărătoare a lumii. Și prin inima ta cea prea curată și cu totul nevinovată, Fecioară, a trecut cu adevărat sabia când ai văzut pe fiul tău ridicat pe cruce, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Binecuvântată Marie, acoperământul păcătoșilor, zidul de apărare și întărirea lumii. Pentru rugăciunile sfinților mucenici, Mina, Ermogen și Evgraf, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.